Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan. Pentru tine, tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Gang, iar sunt inutile tile, numai tu știi, gheal, să-mi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom-bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să-l vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa